Astăzi plecăm din Capadocia. Mergem spre Sivas. Ne oprim acolo pentru 2 nopți jumate. Și din Sivas ne continuăm drumul spre Kars. Da, în extremitatea estică a Turciei. Mergem cu trenul, cu un tren foarte interesant, adică peisajul e foarte interesant și traversăm prin munți, zona spre Ararat. Dar până atunci o să ajungem în Sivas și vă arătăm și vă orașul. Da, e mai puțin turistic. Da, dar suntem curioși să vedem cum... Asta cred că o să ne placă. Suntem în autocara din Kayseri. Am venit aici cu un microbus din Urghiup. Mai avem cam jumătate de oră și plecăm cu Flixbus. Suntem varză. Dar nu știu cum trag de praștea asta. Dar cum fac? Nu știu cum să fac. Și chiar nu știu să fac. Nu se trage. E defect. Asta ne e cazarea în Sivas pentru câte nopți? 3 nopți? 2 jumate. Că la 5 dimineața e trenul, deci ne trezim de vreme, practic. Ok, pentru cât am noapte. Da, arată ok. Cam 100 de lei pe noapte, 90 un pic de lei pe noapte. Hello! Este a doua zi. Nu pot să cred. Nu. La curentul. Nu cred așa ceva. Situat în regiunea Anatolia Centrală a Turciei, Sivas este unul dintre cele mai vechi orașe din regiune. În secolul al XIII-lea a fost capitala Imperiului Seljuk, un imperiu medieval islamic turco-persan care s-a impus în zonele Orientului apropiat și mijlociu. Astfel, orașul conține multe exemple de arhitectură seljucidă din acea perioadă, iar cele mai importante sunt madrasele.
E a doua zi. Am dat din Sivas. Și am ieșit să explorăm orașul. Nu știm foarte multe despre oraș, adică el nu e foarte turistic. Tu știi de Sivas de la fotbal? Da, acolo am auzit prima dată. Și știm doar că centrul istoric e important datorită celor 3 madrase care sunt aici. Madrasele sunt școli islamice, școli unde se învăța Coranul, dar nu numai. Și sunt foarte vechi, sunt din secolul XIII. E destul de animat orașul acum, pentru că sunt, nu știu, 2 evenimente, cum să le zic. Adică odată e final de Ramadan și... Da, duminica asta e ultima zi de Ramadan. S-a terminat postul la ei și acum e așa un fel de petrecere, se duc, se întâlnesc cu familiile. Toată lumea e așa, ca într-o vacanță. Bănesc că și elevii au vacanță, deci... Da, avea vacanță, știi că gazda noastră era în vacanță, apropo de engleză. Și în același timp e și campania electorală, am văzut numai autocare din astea de campanie și da, suntem chiar aici în centru, undeva acolo spre madrasă. O să fie alegerile când? În 14 mai, deci chiar când plecăm noi din Turcia, o să fie alegerile. O să fie alegerile și pentru prezidențiale și locale, cred că din câte am văzut. Da. Chiar aici lângă noi este mai afișul electoral și... Da, au ceva întâlniri acum. Da, interesant să prindem și chestia asta în Turcia, o țară unde alegerile sunt importante mai importante decât la noi. Le iau așa, mult mai în serios decât noi. Sayın Recep Tayyip Erdoğan 26 Nisan çarşamba tarafından yapılacak olan Ankara-Sivas Yüksek Hızlı Tren Tüneli'ne Türk halkımız davetlidir. Cumhurbaşkanımız Ankara-Sivas Yüksek Hızlı Tüneli'nde tren garajında Pe lângă cele 3 madrase din centrul orașului, în Sivas mai există o alta, Madrasa Gheoc sau Madrasa Albastră, cea mai frumoasă dintre ele. A fost o instituție islamică de învățământ construită în 1271 și transformată în muzeu 700 de ani mai târziu.
Suntem în locul în care era castelul din Sivas. Astăzi nu mai sunt nici măcar ruinele, există doar un turn așa simbolic care îți arată că aici a fost un castel. Dar noi am urcat că am zis că e un punct de belvedere și o să avem o perspectivă asupra orașului. Da, și un parc acum amenajat, destul de drăguț, da? Tocmai ce a plouat, nu putem să stăm prea mult. Da, de asta nici nu am prea filmat așa pe parcurs. Da. Am văzut deja o parte din oraș și vrem să vă spunem, să vă povestim un pic despre ce am văzut. Cele 3 madrase din zona centrală, de unde am pornit noi, astăzi sunt folosite sub diverse forme. Una dintre ele păstrează doar fațada, o alta este folosită ca și restaurant. Mai era încă una în care erau așa tarabe cu suveniruri, deci un fel de mini-bazar. Dar cea mai importantă este madrasa Gheoc. Ne-au lăsat să filmăm doar în exterior și în grădina, curtea interioară. În interior nu am putut nici să facem poze. În camere. Da, în camerele în care se învăța înainte. În fiecare cameră există mai multe obiecte și exponate din vremurile de atunci. Este o colecție de covare vechi de sute de ani, Da, dacă madrasa e din secolul 13, 1200 Găsite în ceva. diferite moschei Da. din zonă și nu numai. Îți arată cum învățau ei, cum locuiau acolo, poți să vezi și paturi și o cameră, cum arăta camera în care ei locuiau și cum arătau camerele în care ei învățau. Sunt tot felul de cărți din astea, din care ei învățau, tot foarte vechi. Da, și carnețele unde își notau ei Da, am văzut. în scrierea specifică zonei. Deci muzeul e foarte fain așa amenajat, doar că explicațiile sunt doar în limba turcă și ne-ar fi plăcut cumva să traducem, să înțelegem mai bine ce era acolo. Cred că suntem singurii turiști străini, adică eu n-am mai văzut. Sigur, suntem Da. singuri. Mai sunt turiști turci, că îi vedem că sunt turiști și mai ales acum că e final de Ramadan se plimbă și ei și vizitează, dar străini nu. Da, la intrare ne cerut pașaportul, că Da, nu se plătește intrare. da, am uitat să zicem asta. Deci intrarea e liberă în muzeu. Nu percep taxe de intrare. Deci poți să vizitezi muzeul. Probabil ne-au cerut pașaportul așa, ca să ne înregistreze cumva, să știe cam de pe unde au avut vizitatori. Sau... De siguranță, cred că. Și de siguranță. Că nu cred că la Probabil, local da. nici le cere buletin. Dar oricum, e foarte fain muzeul, adică eu mă bucur că l-am văzut. Da, chiar interesant și E prima madrasă așa, pe care o vedem. Am văzut una- Am mai văzut una în Istanbul. dar foarte puțin. Și era foarte mică. Da. Și era multă lume acolo care cumva, nu știu, învățau sau ce făceau acolo și Da, nu prea... madrasa din Istanbul încă era folosită ca un fel de spațiu în care se făceau tot felul de cercuri din astea. Se adunau, făceau caligrafie, acolo avea altă... Da. Și Da, nu asta e am muzeu. vizitat-o ca pe muzeu. Da, Drăguț. ne-a plăcut, da. Ei ar putea să-și facă și traduceri în limba engleză și chiar ar atrage, pentru că madrasa e într-o stare foarte bună. Bună, erau fotografii și arătau cât de mult au restaurat-o, pentru Da, că... în ce stare au găsit-o. Da, era destul de afectată, dar arată foarte bine acum. Ne pregătim să mergem înapoi spre cazare, probabil că cred că mai vine o ploaie zdravănă. Da, asta doar așa a fost, adică Da, ploaie de jumătate de oră. ploaie torențială, după aia este soarele și tot așa. Ne-a prins o ploaie direct când eram în madrasă și măcar eram Da, în suntem interior. la 1400 metri aproape altitudine. Da, cred că nici n-am zis asta. Da, Deci probabil n-am Sivas e la o altitudine de 1200 și ceva, aproape 1300. Numai? 1278, parcă, zis. da. Știam de 378. Undeva acolo, la 1300. Da, se simte altitudinea, că e mult mai frig și... Da, și când e soare, simți că e mai aproape. Da, noi tot urcăm în altitudine. Am plecat din Antalya, am fost în Capadocia, acum am ajuns la Sivas, o să mergem spre Kars, deci noi tot urcăm așa în altitudine.